Dacă nu ați înțeles încă ce preț aveți în inima lui Dumnezeu, e bine ca în minutele următoare să ascultați cuvintele lui Richard Wurbrand, care, într-o manieră aparte, ne prezintă felul în care suntem iubiți de Dumnezeu și felul în care ne dovedește că suntem cea mai mare preocupare a sa. Iubiți frați, iubite surori și tare, tare dragi copilași, să vă așteptați de la Dumnezeu totdeauna să facă nu ce-i cereți, ci mai mult și mai bine. Pe Mântuitorul nostru, vrăjmașii l-au adus la locul căpățânii. Golgota înseamnă în limba ebraică locul căpățânii, și acolo a fost răstignit. De câte ori Iisus este adus la locul căpățânii, e răstignit. Trebuie hotărât cu mintea noastră să înțelegem ceea ce a făcut El pentru noi, dar locul drept unde trebuie adus Domnul Iisus este inima, nu căpățână. La căpățână El este răstignit. Într-o școală duminicală pentru copilași, învățătorul le explica despre Iisus, cât a pătimit pentru noi, și un băiețaș se ridică și spune: frate, nu poate fi adevărat ceea ce ne spuneți dumneavoastră despre suferințele lui Iisus. Și învățătorul: de unde ai tras concluzia că nu poate fi adevărat? Și copilul a răspuns: păi dacă ar fi fost adevărat, ar fi fost mai multă inimă în ceea ce spuneți dumneavoastră. Poți să spui lucrurile fără inimă, cu căpățână, totul e foarte bine rânduit. Dar El a murit pentru noi, Regele Cerului, prea iubitul sufletelor noastre, și în adunare noi să-L aducem nu numai la căpățână, să-L aducem la inimile noastre, căci El a spus că păstorul cel bun își dă viața pentru oi. În locurile pe unde am fost cu foarte mulți ciobani. Când s-a făcut colectivizarea, unii s-au împotrivit colectivizării și au arestat și țărani și ciobani și tot. Și eram cu ei. Și le vorbeam din cuvântul lui Dumnezeu și spuneam: păstorul cel bun își dă viața pentru oi, așa a învățat Iisus. Pe când păstorul neimit, când vede un lup venind, fuge. Și am întrebat: ce gândiți despre aceasta? Și toți, fără de excepție, au răspuns: noi toți am fost păstori neimiți. Dacă vedeam lupul venind, care cum putea să fugă mai repede, nu rămâne un păstor. Nici nu ar avea sens să rămână un păstor. E păcat de oaie, dar ca să salvezi o oaie, să strigești tu viața în întâlnire cu lupul, un cioban așa ceva nu face. Poate într-o țară unde ciobanul este înarmat, poate să tragă cu lupul, dar la noi în țară nu erau înarmați. Și păstorul cel bun de care vorbește Mântuitorul este un păstor ideal. Păstorul de rând nu-și dă viața pentru oi. Iisus, spre deosebire de ei, și-a dat viața nu pentru oi, și-a dat viața nu pentru oameni buni. Are o rațiune să-ți dai viața pentru un om mai bun decât tine, ca el să trăiască. El și-a dat viața pentru păcătoși pe cruce, și nu numai că și-a dat viața pentru ei, a dat într-un anumit fel. N-a apărut așa: eu sunt ăla bunul și mă jertfesc pentru voi cei răi. Este scris în Isaia 53:12: El a fost numărat printre cei fără de lege. El s-a făcut păcat pentru noi. El a murit ca păcat. Dacă s-ar fi făcut un recenzământ pe vremea aceea lui Irod în țară, în Israel, toți care sunt păcătoși să fie înscriși la un recenzământ, Iisus ar fi înscris. Dacă în cer, cum s-a întâmplat, scrie în cartea lui Iov, ar fi fost Dumnezeu cu îngerii și Dumnezeu ar fi întrebat pe înger: cum e cu tare pe pământ, cum e cu tare pe pământ, și îngerii ar fi spus: uite, Ionescu e așa cu păcatul ăla, și Popescu cu ălalt, și Mihailescu cu celălalt. Și Iisus i-ar fi întrebat: dar Iisus din Nazaret cum este? Îngerii ar fi plecat capul și ar fi spus: nu-i niciunul pe tot pământul cu atâta păcat cât este al lui Iisus. Fiecare are un păcat, dar nu are pe celălalt. Ești un hoț, nu ești un ucigaș, ești un ucigaș, nu ești un om care comiți adulter, nu face altele lucruri. Dar Iisus acesta, toate păcatele le are El. Nu că ar fi săvârșit aceste păcate.
dar le-a luat toate păcatele acestea asupra lui și acum el stă și mijlocește să roagă pentru cei vinovați. Să roagă pentru cei vinovați. Cum poți să te rogi pentru un vinovat? Răstignit pe cruce, Iisus spune Tatălui, ce să spună? Ce să spună? Ăștia l-au răstignit, l-au biciuit, ce să spun? Și zice, Tată, iartă-i. Pe ce motiv să iert când au făcut așa grozăvie? Iartă-i că nu știu ce fac. Cum ei n-au știut că dacă lovești cu biciul într-un om curge sânge și doare? N-au știut? N-au știut că dacă străpungi mâinile și picioarele cuiva o să curgă sânge și o să doară? N-au știut când înfii crucea aia cu un om pe ea în pământ, pe toate oasele ei vor trăzni? N-au știut? Dar ce altă era să facă Iisus? Ce să spună? El se ruga nu pentru cei buni, el se ruga pentru cei vinovați și găsea și el argumente. Ce argumente se pot găsi pentru un vinovat? În prima epistolă lui Ioan, capitolul 2, versetul 1, scrie: copilașilor, să nu păcătuiți. Dar dacă cineva n-a păcătuit, avem la Tatăl mijlocitor, așa scrie. Dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl mijlocitor. Dacă unii dintre voi sunteți niște oameni fericiți care spuneți, noi n-am păcătuit, îmi pare foarte rău de voi că n-aveți mijlocitor. Numai cei care au păcătuit au mijlocitor. El se roagă pentru cei vinovați. Dacă voi sunteți neprihăniți de aia, picați din cer, fără de păcat, păgubiți foarte mult. Pentru voi nu se roagă Iisus. El se roagă pentru cei vinovați și pentru ei nu numai că se roagă în grădina Ghetsemane, s-a rugat nu numai în timpul vieții lui, pe cruce s-a rugat pentru cei vinovați. El este prietenul vameșilor, al păcătoșilor, al vinovaților. Nu știu ce păcate ați săvârșit în săptămâna care a trecut. Unii din voi pot să fi săvârșit păcate foarte grele, pe care nu le-ați povesti nimănui și care vă apasă. De un lucru pot să vă asigur, că nu există un păcat pe care să-l fi făcut și care să fie mai mare decât dragostea și harul și dorința de iertare a lui Iisus. Orice ce ați fi făcut, iată pe el prietenul păcătoșilor care a murit pe cruce pentru noi. Și pentru aceasta Dumnezeu i-a dat un nume care este mai presus de orice nume și vom vedea imediat cum numele Lui este mai presus de orice nume. Știți ce a fost la nunta de la Cana? E o nuntă care a intrat în istorie, nu? În istorie. Mii de cărți s-au scris, nu numai în Biblie, dar altele de comentarii. Nunta de la Cana, toată lumea știe nunta de la Cana, unde s-a prefăcut apa în vin. Ați citit, ați auzit predici despre ea. Care din dumneavoastră știți numele mirelui la nunta de la Cana? Dar Miriasa trebuie să fi fost tare faină, scrie în istoria lumii despre ea. Ce mireasă! Care e numele miresei? Care e numele socrilor? Un nume, să știe, a fost Iisus acolo și mai este un nume al Maicii Domnului, fiindcă ea era chiar în preajma Lui. Și lumina Lui și frumusețea Lui era așa de mare că cei care au fost acolo, doar Ioan a fost la nunta de la Cana, el descrie despre nunta de la Cana, el trebuie să fi știut numele mirelui și a miresei, el trebuie să fi știut lucrurile. A fost acolo, a fost musafir. Ești musafir la o nuntă și nu știi cine s-a căsătorit? Dar lumina și frumusețea lui Iisus a fost așa de mare și numele Lui este așa mai presus că parcă nu-ți vine pe lângă numele Lui să mai pui un alt nume și a rămas numele Lui Iisus. Pe Golgota, acolo a fost o dramă cu foarte multe personaje. 3 persoane au fost răstignite. Știți că a fost Iisus? Ia mai spuneți-mi numele cine a mai fost răstignit acolo. La piciorul crucii stătea Maica Domnului și Magdalena și Ioan. Și la piciorul crucii tălharilor va fi stat vreo mamă sau cineva care îi iubia să... Niciun nume n-a rămas. Iisus a fost biciuit, dar cum să numeau ăia care l-au biciuit? S-au bătut cuie în mâinile și picioarele Lui. Cine sunt ăia? Ca și cum n-ar fi fost. Când apare soarele pe cer. Copilași, când apare soarele, unde se duc stelele? Noaptea sunt stelele pe cer. Dimineața vine soarele. Unde s-au dus stelele? Sunt tot acolo. Însă lumina soarelui e așa de mare că acoperă lumina stelelor. Nu mai contează stelele, ca și cum n-ar fi. Fiindcă a răsărit soarele, așa i s-a dat lui Iisus un nume mai presus de orice nume. Când Iisus intră în inima mea, Apostolul Pavel nu știe cum să explice
ce s-a întâmplat cu el. Eu nu mai trăiesc. Bine, tu nu mai trăiești, gata, am înțeles că ai intrat. Zice, ce Iisus trăiește, prin cine trăiește? În mine. Zice că eu trăiesc. Că dacă eu n-aș trăi, n-ar putea Iisus să fie în mine. Dar când apare Iisus, acest eu devine așa de neînsemnat. E ca și cum el n-ar fi numai Iisus. Lui s-a dat un nume mai presus de orice nume. Și dacă Dumnezeu i-a dat un astfel de nume, așa să conteze numele și în inimile noastre, cred că toți îl iubiți pe Iisus. Numai iubire există de diferite grade, să te ferească Dumnezeu de iubire rece. Am văzut pe câte unul spunând, îmi iubesc nevastă. Mă gândesc mai bine nu o iubiai decât dacă să o iubi așa dă din cap. Iubirea poate fi caldă, iubirea poate fi năvalnică, iubirea poate fi arzătoare, o iubire gata să-și dea viața pentru cel iubit. Dar acum vreau să vă atrag luarea minte asupra unui alt lucru. Spune că a răstignit pe un tătar la dreapta lui, pe altul la stânga lui și el era la mijloc. Iisus e totdeauna la mijloc. Spune în Scriptură că când 2 sau 3 se adună ca să se roage, Iisus este unde? Când 2 sau 3 se adună și frați, sunt 2-3 păreri diferite. Și unul zice așa, și ăla zice contrariu, și ăla zice așa, și mai să se certe. Iisus e la mijloc. Între soț și soție, El e la mijloc. Între copii și părinți, El e la mijloc. Iisus a fost răstignit la mijloc. Și acum despre acest cuvânt la mijloc vreau să vă spun ceva. Știți că în Sfânta Scriptură cifra 7 are o importanță cu totul deosebită. Este cifra Sfințenii. Cele 7 brațe ale candelabrului în templu, cele 7 zile ale săptămânii, de a 7-a zi sfințită și așa mai departe. Mereu se găsește în Scriptură cifra 7. 7 minuni sunt povestite în Evanghelia după Ioan, cele 7 scrisori din Apocalipsă, așa mai departe. 7. De ce 7? Există 6 direcții în care cineva poate să meargă. Înainte, înapoi, la dreapta, la stânga, în sus și în jos. Există 6 direcții. Și mai există al 7-lea lucru. Să nu te duci nicăieri, să rămâi în centru și tu debii direcția înspre care toți vin. Marta se frământa, alerga de colo până încoace în bucătărie. Și probabil o fi fost și prietenii și vecinii care au ajutat-o, dacă au văzut că vin 13 musafiri deodată. Sar, vecini, de obicei, și rude, ca să te ajute la gătit. Și era o zarvă, du-te încolo și încoace. Și era una, Maria Magdalena, care stătea liniștită, stătea la mijloc. Cifra 7 este cifra care reprezintă această ședere liniștită în centru, împreună cu Iisus, șederea liniștită. Dacă s-a întâmplat un eveniment, sau a venit un om în casă, oameni încerc împrejurul lui, își pot da părerea despre acest eveniment, părerea despre acest om. Dar este ăla de la mijloc, numai ăla știe, ceilalți își dau păreri pe de alături. Locul nostru este în centru, alături de Iisus, în liniște. În dureri, îți vine să mergi pe la vecini, să mergi pe la rude, să le spui, ei au durerile lor. Nu le pasă mult de durerile tale. Când ai dureri, cel mai bun lucru este să stai liniștit la mijloc. A fost o familie care a avut durere mai mare de cum și-o poate închipui oricine. Eu am trecut prin multe dureri în viață și am văzut multe dureri la alții. Nu cunosc o durere mai mare decât a unui părinte, al unui tată, al unei mame, dacă copilul merge pe căi strâmbi. Grozav. Am văzut mame plângând, aproape lacrimi de sânge pentru un copil care a păcătuit, care merge pe cale strâmbi. Biblia ne spune că a fost un asemenea copil care a plecat de la tată și a luat averea și a risipit averea cu femei stricate și nu mai știu ce-o fi făcut el pe acolo. E o persoană de care nu se spune în povestirea asta nimic, fiindcă e ceva prea sfânt în suferința ei. De mamă nu se spune nimic. Mama numai că a stat și a plâns. Atâta poate face o mamă pentru un copil care s-a rătăcit. Tata n-a alergat după nimeni. El n-a alergat să-și aducă fiul înapoi.
N-a trimis mesager după fiul acesta. Tatăl a stat la mijloc și a îngrășat un vițel, că atunci când fiul se va întoarce, să fie vițelul îngrășat pentru banchet. Când vine el înapoi, că vine el înapoi, că avem o promisiune. Dumnezeu e dragoste și pentru păcătoși, fiul meu acum e un păcătos, păi pentru păcătoși s-a jertfit Iisus. Și el sus în cerul ce face toată ziua? Se roagă. Pentru cine se roagă? Pentru vinovați. Pentru cel pe care eu îl am pe inimă. Pentru ăsta Iisus se roagă cu mâini și cu picioare străpunse. O să refuze Tatăl? Tatăl Ceresc. Și Tatăl a stat liniștit, a pregătit vițelul îngrășat, a chemat la el un jubaiergiu și a spus: te rog să-mi faci un inel frumos. Dar care e măsura inelului? Unii au un deget mai subțire, altul mai... Uite, am un tablou al fiului meu, cam așa este, cam... că e pentru fiul meu. Păi fiul dumitare e plecat în țări străine, asta nu-i treaba dumitare. Când o să se întoarcă, eu să am un inel pentru el. Și a chemat un croitor să-mi faci o haină, ce-ai mai frumos, mai luxos să-mi faci o haină, dar ce măsură de haină? Uite, am o haină veche a fiului meu, uite exact măsura aia, să fie, poate nițel, mai slab o să fie fiul, dar cam asta este măsura. Dar pentru ce trebuie dumitale haină pentru fiul? Că fiul am auzit că e în țări străini. Asta nu-i treaba dumitale. Fiul meu o să se întoarcă, fiindcă fiul meu e un vinovat, e un păcătos. Dar pentru păcătoși se roagă Iisus, pentru păcătoși s-a jertfit și el a stat liniștit și a venit vremea să se întoarcă fiul. Așa este cu suferința aceasta. Alții au alte suferințe de alte feluri. Este un Tată Ceresc și avem un Mântuitor care El poartă grija noastră, care El se roagă pentru noi. Voi puteți să aveți cu totul alte suferințe. Unii dintre voi sunt tineri și în tinerețea ai, că nu mă iubește băiatul pe care eu îl iubesc sau fata pe care eu o iubesc, nu mă iubește. Și fel de fel de chestiuni există. Și altul nu are bani și altul nu are nu știu ce. În suferințe. Și mai ales în suferința cea mare, dacă eu însumi am păcătuit greu și nu mai știu drumul înapoi, nu e nevoie de niciun drum înapoi. El se roagă pentru tine. Încrede-te în această rugăciune a Lui, încrede-te că El pe Golgota, între doi tălhari, a murit pentru vinovați, a fost numărat printre cei nelegiuiți, s-a identificat cu păcatul. Iisus s-a răstignit pentru noi. Și El e la mijloc. E la mijloc între dreptatea lui Dumnezeu și nevoia noastră de a fi mântuiți. Între dreptatea Lui, care spune pe drept, omul ăsta trebuie pedepsit, sufletul lui e pierdut, condamnat. Și dragostea care spune: dar eu mi-am dat sângele pentru el și să fie mântuit, este deschisă ușa pentru fiecare dintre noi. Și știind că avem o asemenea ușă deschisă, noi putem să păstrăm inima liniștită. Stați liniștit la mijloc, la mijloc. Maria Magdalena a stat la mijloc. Ăsta e cifra 7, ăsta e locul cel sfânt. Nu alergând încolo și încoace. A fost odată un vapor mare care trecea oceanul și când era în mijlocul oceanului, deodată o furtună mare, vasul gata să se scufunde, capitanul de ordin, toată lumea în bărcele de salvare, el adusese pe fetița lui de vreo 5-6 ani să meargă și ea cu el pe vapor, dar avea o femeie care îngrija de copil și femeia aceasta se năpustește în cabina în care dormea copilul și spune: repede, scoală-te, îmbracă-te, vaporul se scufundă. Fetița se freacă pe ochi, zice: da, tăticu unde-i? Tăticu e capitanul, el e la cabina de comandă. Dacă el e la cabina de comandă, tatăl meu nu lasă el să se scufunde vaporul cu fetița lui. Eu pot să dorm liniștit. Asta înseamnă 7. Să stai liniștită, să nu te frămânți. Avem un Tată în cerul, cum o să lase să se scufunde vaporul în care sunt copiii Lui? Numai prin credință în jertfa lui Iisus să deveniți copiii Lui. Și toată grija aceasta a trecut. Era odată unul la malul mării și făcea semnul unui vapor, un mare vapor transoceanic, îi făcea semne să se oprească, să-l ia și pe el. Și era un adult acolo lângă copilaș și spunea: nu fi prost, poți să oprești la un automobil și hai, te ia. Dar un vapor transoceanic nu se oprește pentru tine. Copilul nu s-a interesat de ce spune omul ăsta mare și a făcut mai departe semne vaporului și vaporul s-a oprit. Și de pe vapor s-a lăsat o barcă mică cu niște marinari
care au venit, au luat copilul de pe mal, l-au dus la vapor și când era copilul sus pe covertă, a strigat omului de jos: Domnule, eu n-am fost tâmpit, eu am știut ce fac. Capitanul vaporului e tatăl meu. Dacă el e capitanul, oprește și un transoceanic pentru mine. Oprește un transoceanic. Iosua a avut un război și n-a ajuns să bată dușmanul bine până seara și de acum soarele apunea, luna se ridica, dar și-a adus aminte, cel care conduce soarele și luna e tatăl meu. Și a strigat: Doamne, oprește soarele, oprește luna, că mai am aici de bătut ceva. Și s-a oprit. Asta înseamnă, când ai prins taina cifrei 7, nu te frămânți nici înainte, nici înapoi, nici la dreapta, nici la stânga, nici în sus, nici în jos, ci stai liniștită, stai liniștit ca Maria Magdalena: eu știu în cine m-am încrezut, El a murit pentru mine. Mai multă dragoste nu se poate. El și acum, cerul e așa de frumos, dar ar putea El să ducă așa zile îmbătătoare de bucurie, prin grădinile acelea, cu flori care dau o mireasmă, cum noi nici nu putem gândi. Și totul e așa de frumos în cer. Și în loc să se bucure de aceste frumuseți, El stă acolo și zice: Doamne, uite, ăsta a omorât, ăsta a furat, ăsta a curvit, ăsta a mințit, ăsta e mândru, ailaltă e așa, și acolo, în toată murdăria asta noastră. Și să roagă pentru noi, ca să se roage pentru noi, El trebuie să pronunțe cu buzele Lui sfinte relele astea ale păcatului și inima Lui se scârbește, dar El iubește, El iubește. Slavă Domnului, există suflete care au înțeles lucrul acesta și sunt cumva la mijloc. Am aflat despre 200 de frați ai noștri, 200 de frați ai noștri dintr-o țară musulmană, Sudan. Ei n-au spus nimănui, n-au scris nimănui, nu s-au văitat nimănui, așa s-a făcut că am aflat. Acolo s-a aplicat legea, se numește legea Sharia, lăsată de profetul Mahomet. Dacă faci ceva care nu-i place lui Mahomet, acum el e mort, dar în fine, care nu-i după legea lui Mahomet, îți stai mâna dreaptă și piciorul stâng. Și avem 200 de frați acolo, care așa l-au iubit pe Iisus și au stat așa aproape de El, pe El l-au răstignit și noi să putem suferi și să rămânem liniștiți, curajoși, să nu ne văităm. Avem 200 de frați la care le-a tăiat mâna dreaptă și piciorul stâng. Vă închipuiți ce durere? De unde mai câștigă o pâine pentru copiii lor? Sunt frați pentru care Iisus e într-adevăr un nume mai presus de orice nume. Și cu drag își dau viața pentru El. Și aș putea să vă dau multe exemple de acestea. Avem frați și surori sfinte care știu să fie la mijloc, acolo unde este Iisus. Închei spunându-vă numai că am predicat în Africa de Sud și la un moment dat sunt invitat: trebuie, frate, neapărat să mergi în casa aia, că este o bătrână de peste 100 de ani și dorința ei să-l vadă pe fratele Wurmbrand, trebuie să mergi. Eram obosit, m-am dus acolo. Bătrână de peste 100 de ani, dar mai vedea, citea Biblia, mintea ei era clară, de umblat nu mai putea umbla și mi-a spus să-ți spun de ce te-am chemat. De când ți-am citit prima carte, de când am auzit despre dumneata, m-am rugat tot timpul să vii în țara noastră și să predici și în fiecare dimineață și în fiecare seară m-am rugat pentru dumneata. Și când am auzit că ai venit în țara noastră, m-am rugat ca să ai adunări mari și ca să suflete să se întoarcă la Domn. Mă mirasem eu de ce fuseseră adunările mari, credeam că eu sunt cineva, Richard Wurmbrand, vin că-s eu folos, veneau fiindcă bătrâna asta, neștiută de nimeni, a stat în centru, n-a umblat nicăieri, dar a avut ușa deschisă înspre cer și acolo s-a întâlnit vocea ei slabă cu vocea lui Iisus, care făcea același lucru ce face ea. El se ruga pentru cei vinovați și ea se ruga pentru cei vinovați, albi și negri din țara lor, să găsească acest drum al lui Iisus. Să vă ajute Dumnezeu să aveți gândul mereu îndreptat înspre acela unul care spre slava Tatălui și pentru mântuirea noastră s-a jertfit și a continuat, jertfit fiind pe o cruce,
a continuat să ne iubească, ne iubește și acum. Și El e la mijloc și să învățăm de la El liniștita acceptare a tot ceea ce Iisus dă. Poate să fie câteodată greu de purtat, să păstrăm nădejdea când se pare că totul e disperat, o mamă care disperă de copilul ei, un soț care disperă de soție sau soție de soț, sau altul în chestiuni bănești, când numai fiecare avem câte o problemă. Să nu disperăm, să stăm liniștiți. Avem în cerul pe unul care ne iubește din inimă întreagă. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Iisus e întotdeauna la mijloc, spunea Richard Wurmbrand. Și într-adevăr, El este întotdeauna cel din spatele cortinei. Chiar dacă pe scena vieții, de multe ori avem impresia că suntem singuri. El a fost și va fi cel care va mijloci mereu pentru noi. Căutați să-L priviți pe Dumnezeu ca pe unul puternic, ce poate să facă din imposibil posibil, dar și ca pe un Dumnezeu personal, ca pe cel mai iubitor Tată din univers.